Săptămâna trecută, luni, a plecat o delegație din Republica Moldova. Așa? Unde? Așa am zis? Încă n-ai zis, să mușai să zici. În Ghine, când am zis. A plecat o delegație luna trecută din Republica Moldova la tratative. Da, la tratative. Așa. În Rusia. Așa. La Neftiprom. Așa. În privința petrolului. Așa. Și care e efectul? Încolo mi-am delegație, s-au dus cu mașinile, înapoi au venit picioasă când nu aveau benzină. Da, efectul e fantastic. Mai ai? Da, cum? Marți a plecat încă o delegație din Republica Moldova la tratative, știi? Da. Tot în Rusia, la Gazprom. În privința gazului. Așa. Și care acolo efectul? Marți a plecat delegația din Republica Moldova și miercuri și-o închid gazul. Și aici efectul e bun? Întâi l-a tăiat cu tot și a plus cu închid. Au zis că pentru gaz trebuie să plătim valută. Sigur că? Ei, Hitler și ne băga pe degeaba în gazovая camera. Nu-i treaba mea, eu o să mă metele numai. Mai departe. Joi a plecat, nu a plecat. Trebuia să plece joi delegația din Republica Moldova în Ucraina, la Donbass, în privința cărbunului, dar nu a plecat, așa că au rămas cărbunile deocamdată la prețul vechi. Slavă Domnului, bine că nu a plecat.